nu-i dați diavolului cunoștință de aceste lucruri, să nu ai despre tine o părere mai bună. Sau într-un fel oarecare. Că Sfinții Părinți i-a biruit, care are chiar o discuție directă cu diavolul în legătură cu ce, de ce poți asupra mea, pentru că postez, nu, ce eu nici nu mănânc. Pentru că, vedeți, eu nu dor niciodată, zic, drag, dar pentru că ești merit. Vedeți, dragii mei, ce fel de smerenie aveau acești părinți care nici nu tăceau, deci învăța, spunea, întrebări, îi răspundea la toată lumea, dar primea cu smerenie loviturile. Sfântul Macarie a fost acuzat că a făcut un copil cu o femeie, că aia, că dracu, a băgat dracu aia, făcuse, era însărcinată cu altcineva. Și a căzut că Sfântul Macarie a primit cu dragoste învinuirea. Și a început să spună ucenicului, dragă, fiu atent că, zice, eu am nevastă și copil, zice, trebuie să agonisesc, nu știu ce știi, ce stăpânire de sine și ce luptă frumoasă și vizibilă, cum cădea dușmanul, știi? E, până la urmă, sigur că aia n-a putut să nască, știi? Și atunci spune adevărul, i-a pus în gând îngerul, spune adevărul. Și atunci s-a dus toată lumea la el să-și ceară iertare. Și sigur că el a plecat din locul ăla ca să nu vină lumea să-l fericească acum și nu știu ce. Vezi, smerenia pe toate părțile. Numai cu smerenie vei harul Dumnezeu. Da, foarte, foarte important este lucrul acesta. Vedeți, foarte greu cunoști, că nu-i nevoie să cunoști gradul de smerenie care l-ai. Dar dacă suporți cu drag învinuirile, vorbele de rău altora, asta e. Dragii mei, vorba ulea s-a dus în vânt, tu ești tot tu. Deja bă, te suferi. Pentru că nu-i nevoie nici să te judeci oameni, nici să ai o relație de viitor cu oameni, nici cu Dumnezeu. Dumnezeu știe că nu ești nou. Înseamnă că tu trăiești sau ești un începător de viață smerită sau ești într-un stadiu mai avansat a unei smerenii. Deci Duhul Sfânt, darul Dumnezeu, vine numai dacă omul este smerit, asta e și condiția mântuirii. Gândul la iad și nădejdea la mine. Gândul la iad, știți, Sfântul Silua, cum a zis Mântuitorul, gândul la iad pentru că noi nu ne putem mântui cu faptele noastre cu niciun chip fără harul Dumnezeu. Harul Dumnezeu pur și simplu le îmbogățește și în sfârșit ne asigură viitorul veșnic. Bun. Deci, cum să nu mă smeresc când știu că eu nu mă mântuiesc pentru că nu-i harul Dumnezeu, pentru că sunt mândru? Vedeți, s-ar putea întâmpla foarte mulți oameni de bună credință să fi pocăit de păcatele care le-a făcut sau căit nu știu ce, dar n-a scăpat poate de mândrie, că are un fel de fel de fie o serie întreagă de pene colorate, așa, fie puse la pălărie sau puse în coadă, știi, și atunci să-l vorbească lumea într-un fel, după ce a trecut în lume cu penele. Na, nu cu smerenia. Și atunci, vedeți, dacă scapi de mândrie, ești, poți să spun, un om care trăiește un proces adevărat de mântuire. Deci, smerenia este, cum zic, singura smerenie. Eram în Grecia și la o mănăstire de maici și acolo mi-au dat atenție că mă chema Arsenie, că avea și ei un părinte Arsenie care l-a declarat sfânt. Și era chiar în fața bisericii cu hramul Arsenie, făcută chiar de părintele acela care a fost în mănăstire, care era de maici. Și eu i-am dat unei maici o fotografie cum în bisericul ăsta noastră de aici, care e cu totul plăcută până alte părți, unde e arhitectură studiate, nu știu ce, acest stil de verticalitate așa. Și călugărița aia m-a rugat, nu știam nici eu grecește, nici a românii, dar aveam traslat,
să-i scriu ceva. Și i-am scris așa, singur smerenia. Și i-a tradus așa, a căzut în genunchi imediat. Deci cât erau de doritoare de smerenie. Nu și smerenia, singur smerenia dacă o ai. Că dacă ai smerenia, nu ești curvat, nu ești mincinos, nu ești...